Salutare, prieteni, și bine ați venit! Este o după-amiază de sâmbătă ploioasă în București și noi conducem noul Audi Q5 2.0 Diesel Quattro. Din păcate, vremea nu ține cu noi, așa că în mare parte ne vom plimba prin oraș, dar pentru că noi avem și un review la modelul vechi de Audi Q5, practic ce se întâmplă aici e mai mult o evoluție. Și este foarte bine că este așa. Pentru început, o să încep cu problemele, îmi pare rău. Nu neapărat problemele acestei mașini, ci față de fosta generație. Fostul Audi Q5, dacă o să mergeți să vedeți review-ul meu de atunci, o să vedeți că nu prea m-a mulțumit, nu prea m-a satisfăcut când venea vorba de multimedia și de interior. Nu zic, nu, materialele erau plăcute, totul arăta impecabil, dar sistemul multimedia, sistemul de infotainment, vechiul Audi MMI, era, îmi pare rău Audi, dar trebuie să o spun, execrabil. Era aglomerat, era greu de folosit, era o chestie foarte, foarte nasoală. Ceea ce mie mi s-a părut a fi un lucru extrem de nociv pentru mașina aceasta, exact pentru Audi Q5, care este un model foarte, foarte vândut de Audi, fiind exact ce ar căuta familistul. Adică un SUV compact, pentru că SUV-ul mare de acum a ajuns să fie Q7. Q5-ul acum îl vedem ca pe o mașină compactă. Deci un SUV oarecum compact, spațiu în spate, deci pentru familiști, portbagaj, putere când ai nevoie, tracțiune integrală, că vorba aia vrei să mergi și iarna la schi, și nu orice tracțiune integrală, ci legendara tracțiune Quattro. Deci pe mașina aceasta, pe care foarte mulți oameni au cumpărat-o și o vor cumpăra, Q5-ul este o mașină foarte cumpărată tocmai datorită acestor motive. Pe mașina aceasta Audi avea un sistem multimedia dezamăgitor. Acum nu mai este cazul. Toți noi proprietari de Q5 spun că noul model este un salt imens față de vechiul model. Și să vă spun un secret, de fapt nu este. Dar cei de la Audi au schimbat câteva elemente cheie în interiorul lui Q5 și astfel au făcut această mașină să pară că este un imens pas înainte. Pentru că da, și haideți să pornim cu interiorul, materialele sunt la fel de plăcute la atingere și la fel de premium cum erau și până acum. Să nu vă gândiți că s-au tăiat costuri pe undeva, nu în mașina aceasta. În sfârșit, Audi oferă pe Q5 noul Virtual Cockpit. Adică în sfârșit avem în față ecranul acesta LCD unde avem toate informațiile de care avem nevoie pentru a circula cât mai lejer și pentru a nu ne lua prea mult timp ochii de la drum. Adică avem aici informațiile despre mașină, avem centru media, radio și ce ne mai trebuie nou acolo, telefon și, normal, poate cel mai practic lucru pe care poți să-l ai fix în fața ochilor, navigația. Pentru că atunci când, să zicem, mergi prin locuri pe care nu le știi, navigația fix în fața ta este, nu știu, dat de la Dumnezeu, e mană cerească. Nu e nevoie să te uiți aici, pe ecranul din mijloc, nu iei deloc ochii de la șosea, doar puțin te uiți în jos și apoi poți să-ți continui drumul. Deci faptul că au implementat acest mic lucru, bine, zic mic, toate că e o chestie importantă, dar doar pentru că au implementat această mică bucățică de tehnologie în această mașină, deja proprietarii au impresia că este un pas imens înainte. Și, din nou, pare ca un pas imens, nu este, dar e foarte bine că așa este perceput. În rest, vă dați seama, materialele sunt la fel ca înainte, plăcute la atingere. Îmi place în continuare modul în care Audi alege acum
pe ultimele modele, să creeze controlele pentru climatizare cu aceste butoane care sunt sensibile la atingere. Adică doar când atingem butonul, fără să-l apăsăm, se întâmplă o mică animație pe ecranul climatizării. Sunt niște mici detalii care arată că n-au făcut așa, n-au reciclat vreun sistem de climatizare. Acest sistem de climatizare, acest control al climatizării era și pe A4 și la fel de mult mi-a plăcut și atunci. Deci Q5-ul începe să primească tot felul de bunătăți de la frații din familia Audi. În rest, nu am ce să vă mai spun de interior pentru că este în continuare o mașină excelentă. În spate, în cap, 3 persoane. Când am făcut live-ul pe Facebook la această mașină, ieri, am făcut un pic live-ul și am prezentat așa, la o primă vedere, mașina. Și în spate am zis că e tunel de transmisie înalt. Și este foarte înalt. Este cam până aici îmi vine mie la mână. Deci o palmă și un pic de tunel de transmisie. Nu știu cât înseamnă asta. 20 cm? 20 și un pic? Cam așa înseamnă. Deci, destul de deranjant. Și cineva mi-a spus în live, mi-a comentat în live: ok, dar poate mașina e cu 4 locuri. Nu este așa. În talon, această mașină este vândută ca mașină, este înscrisă ca mașină cu 5 locuri. Deci Audi se așteaptă ca cineva să stea pe locul acela din mijloc. Să dezbatem puțin acest lucru. Cineva va sta pe locul acela din mijloc, cu siguranță, pentru că e nevoit. Dar, și asta o spun, nu sunt cel mai înalt om din lume, ba chiar deloc, dar nu cred că va sta foarte confortabil acolo. Nu avem cum să rezolvăm chestia asta. Multe mașini din zilele noastre au această mică problemă cu tunelul de transmisie foarte, foarte înalt. În București oferim și prioritate altora, pentru că așa este frumos. După cum spuneam, nu avem cum să rezolvăm de prea multe ori buba asta cu tunelul de transmisie. Toyota a rezolvat-o pe RAV4. Când am condus RAV4 hibrid, podeaua era perfect dreaptă în spate. Cine mai a rezolvat-o? Honda pe CR-V, la fel, CR-V-ul avea podeaua dreaptă în spate. Deci, unii rezolvă chestia asta. Deci 3 persoane în spate stau, cea de pe mijloc stă cu un picior într-o parte și cu un picior în cealaltă parte. Portbagajul este la fel de mare cum era și până acum. Ba chiar mașina noastră are și dotare opțională prin care cu un buton putem controla înălțimea portbagajului, înălțimea spatelui mașinii din portbagaj pentru a putea încărca chestii mai ușor în mașină. Acest lucru este posibil datorită suspensiei pneumatice. Suspensia pneumatică, care este, nu știu, o extra opțiune de 1600 de euro, ceva de genul ăsta, sau 2000 de euro, în fine, pe aici pe undeva este. Mie mi se pare că este o extra opțiune la care nici măcar nu trebuie să vă gândiți. Trebuie să vă cumpărați. Suspensia pneumatică este foarte confortabilă și mai ales într-un oraș mare și plin de găuri în asfalt, cum este Bucureștiul, suspensia asta este incredibilă. Și nu doar la confort, mai are și alte câteva plusuri această suspensie pneumatică. După cum am spus, permite ridicarea și coborârea spatelui mașinii pentru a încărca chestii mai ușor în portbagaj. Dar această suspensie mai are o parte bună. Dacă schimbăm caracterul mașinii, avem aici un buton pe volan care arată ca un asterisc. Dacă mai țineți minte, butonul acesta l-am văzut și la Audi TT și nu știam ce face pentru că e un asterisc și eu credeam că e ceva pentru controlul vocal, dar se pare că nu. Acest buton schimbă caracterul mașinii, sport, confort, etc. Dacă schimbăm caracterul mașinii, avem de ales dintre auto, dynamic, individual, unde putem seta noi individual diferitele caracteristici, și avem și lift off-road, avem și varianta all-road. Aceste două variante, bine, acum nu putem să le setăm pentru că suntem în mers, dar ne vom opri și vă voi arăta. Folosesc suspensia pneumatică pentru a mai ridica puțin mașina, astfel pregătind-o pentru un pic de off-road. Eu
de multe ori nu merg cu astfel de mașini premium pe off-road. Dar, și aici este un dar, știm cu toții că Audi face parte din familia Volkswagen. Când am avut Tiguanul, și dacă nu mă înșel, Tiguanul era, cred că aceeași motorizare, nu, cred că avea mai puțin cai decât aceasta, dar tot tracțiune integrală, deci tot Haldex, fiind în familia Volkswagen, același sistem de tracțiune integrală îl folosesc. Și cu Tiguanul, trebuie să vă spun că am reușit să fac, nu off-road super dur, dar a urcat prin niște locuri și a coborât prin niște locuri pe unde n-ar putea orice mașină să o facă. Deci, pentru că plouă acum și pentru că ar fi foarte greu să filmăm, nu o să merg cu Audi Q5 off-road, dar eu cred că ar putea să facă și treaba asta fără prea mare stres, din nou, în mare parte și datorită acestei suspensii pneumatice. Și acum că toți suntem la extra opțiuni pe care trebuie neapărat să vi le luați la mașina asta, vă spun de pe acum, nu ezitați, sistemul Bang & Olufsen trebuie cumpărat. L-am folosit și pe Audi A4, îl folosesc și aici pe Q5. Este un sistem extrem de bun. Printre extra opțiunile pe care le mai are mașina noastră, kitul S-Line, care își face simțită prezența și la exterior și la interior. La exterior câteva chestii, câteva elemente mai agresive și la interior volanul care e drept aici jos, scaunele care sunt destul de confortabile, chiar foarte confortabile. Da, deci avem câteva sigle S-Line, ok, bun. În schimb, ce vă spuneam eu, până acum v-am spus să vă luați așa, suspensia pneumatică și sistemul Bang & Olufsen. De asemenea, trebuie să mai dați vreo 550 de euro, ceva de genul ăsta, pentru sistemul acesta Virtual Cockpit. Merită și asta, vă jur, chiar merită. În rest, dacă mă întrebați pe mine, nu cred că mai sunt multe lucruri pe care să dați banii multe extra opțiuni pe care să dați banii când vă luați un Q5. Mașina noastră, da, are și farurile cu LED, da, poate că merită și acestea. Are și portbagaj electric, acționabil din telecomandă și cu închidere la buton. Mie nu mi se pare așa o chestie wow, dar adică poate că ați putea să nu dați banii pe chestiile astea. Vă spun doar ca să înțelegeți câte extra opțiuni are mașina noastră, ca să vă justific prețul de 74.000 de euro. 74.000 de euro nu sunt puțini bani, dar, din nou, pentru familistul care vrea o mașină și capabilă și să aibă și un consum relativ în regulă. Și apropo de consum, ia să ne uităm și la el. Consumul pe ecranul acesta mare din față, avem așa. Deci, consum pe o perioadă mai întinsă de timp. Ok. Eu am condus în mare parte prin oraș. De fapt, doar prin oraș am condus. Și aceasta este pe la jumătatea celei de-a doua zi în care am mașina. Și consumul este la 6,8%. Și să zicem că mai crește, să spunem 7 rotunjit. 7% mers în oraș, într-un oraș ca Bucureștiul. Uitați-vă, acum noi cică mergem, cică suntem în trafic, dar de fapt stăm în trafic. După cum vă dați seama, sistemul start-stop este funcțional, deci acum s-a oprit motorul. Avem și auto-hold aici. Dacă apăsăm butonul de auto-hold, pot să iau piciorul de pe frână și chiar dacă mașina este în drive, nu pleacă. Prin urmare, experiența de condus este foarte relaxantă, la fel cum te-ai și aștepta de la mașina aceasta în banii ăștia și la fel cum cam asta vor cumpărătorii acestei mașini. Deci am spus consum 6,8 deocamdată, ceea ce mi se pare super decent pentru o mașină de, nu știu cât are, o tonă, 800, habar n-am, poate chiar mai mult. E o mașină mare, e o mașină destul de grea. Cei 190 de cai. Cei 190 de cai sunt undeva acolo, dar pentru că mașina e destul de grea, vă dați seama că nu va fi cea mai sportivă chestie din lume. La depășiri, pentru că aici contează cel mai mult, la depășiri va servi. Cutia, în schimb, va sta probabil o fracțiune de secundă să gândească ce are de făcut, să retrogradeze. Această cutie automată în 7 rapoarte
va sta puțin să gândească, să retrogradeze un pic dacă va fi nevoie, dacă nu, și apoi cu siguranță va livra toată puterea. Deci e o chestie la care poate ar trebui să vă așteptați, dar nu e deranjant, să zicem. În interiorul acestei mașini există și foarte multe lucruri ca să-ți facă viața cât mai ușoară. Spre exemplu, în dreapta mea aici există un lăcaș unde pot pune telefonul și dacă am telefon care se încarcă wireless, adică prin inducție, telefonul se va încărca wireless. Wireless charging, zic ei, care încarcă la un anumit amperaj și anumite telefoane. Încărcătorul de aici este Qi. Deci dacă aveți un telefon care se poate încărca la un Qi wireless charger, Audi Q5 oferă și acest lucru. Avem și USB-uri, avem și ce mai avem, tot felul de conectivități, avem tot ce ne trebuie. Voiam să mai punctez un lucru vis-a-vis de ce proprietarii de Q5 au impresia că această mașină este așa un mare pas în față. Avem aici în dreapta, pentru a controla sistemul de infotainment, un trackpad, cam, nu știu, destul de mare, un trackpad pe care putem scrie literele, mai ales atunci când, spre exemplu, vrem să introducem o locație nouă în GPS. Acest lucru l-am mai văzut până acum, dar fiind trackpad-ul acesta un pic mai mare, parcă e un pic mai ușor de folosit. Spre exemplu, la BMW, la iDrive, rotița iDrive-ului, pe ea putem scrie literele și acolo putem, dar fiind o rotiță un pic mai mică, parcă nu e atât de confortabil. Aici trackpad-ul acesta e mare și e super, super confortabil să scrii literele acolo și e chiar intuitiv. Deci asta îmi place foarte mult. În rest, nu știu ce să vă mai spun decât faptul că la 74.000 de euro nu știu ce ai putea să vrei mai mult de la această mașină. Și mașina noastră are și trapă. Plafonul acesta vitrat este excelent, se întinde până în spate, iar trapa, efectiv, se deschide undeva până în spatele locurilor din față. Deci o deschidere destul de mare, așa că dacă mergeți, nu știu, la munte, la mare sau unde vreți voi, o să poată ieși persoane prin trapa mașinii, dacă asta vă doriți, în timp ce aveți muzica la maxim în sistemul vostru Bang & Olufsen. Deci, într-un Audi Q5, viața n-are cum să nu fie frumoasă. Dar pentru că aceasta este o mașină din anul 2017 și pentru că germanii vor să ia toate cele 5 stele la testele Euro NCAP, normal că Audi dotează Q5 cu tot felul de sisteme deștepte care încearcă să te ajute să nu intri în ceva. Audi Presense se numește și în curând vă voi demonstra cum funcționează Audi Presense și cum mă ajută să nu intru în ceva, acel ceva fiind chiar dragul meu cameraman. Ok, haideți să vă spun ce se întâmplă acum. În față îl vedeți pe Alex, care mă așteaptă să vin să tragă un cadru. El nu știe că va fi marioneta pe care voi testa Audi Presense, sistemul de siguranță al celor de la Audi. Vom merge către el cu o viteză constantă și veți vedea că mașina la un dat va piui și îmi va arăta că în față am un obstacol. Și nu orice obstacol, ci chiar fotograful meu, care mai și filmează astăzi. Haideți să mergem. Mergem spre el, accelerez constant. A pus frână singură. Să știți că lumea întoarce capul după această mașină. Deci are și un element, să zicem, un je ne sais quoi. Prieteni, acesta a fost review-ul nostru. Dați-ne un like dacă v-a plăcut review-ul nostru, dacă nu, eu un buton și pentru asta. Dacă vreți să mai vedeți și alte astfel de review-uri, vă rog, abonați-vă. Dacă vreți să vedeți review-ul la vechiul Q5, voi pune un link în descrierea acestui video pentru a vedea exact cât de mult a evoluat această mașină. Aia a fost o groapă foarte mare pe care tocmai am luat-o, dar suspensia aceasta s-a descurcat foarte bine. Așa,
Dacă aveți prieteni care vor să-și cumpere Q5, dați-le videourile noastre, poate îi putem ajuta să se hotărască. Și dacă sunteți posesori de Audi Q5 sau vreți să vă luați, vă rog, comentați, spuneți-ne în comentarii ce părere aveți despre această mașină, despre rivalii ei, cum vă poziționați voi față de această mașină, cum vă convine prețul, cum nu vă convine prețul. Spuneți-ne în comentarii și da, dați-ne un share, un like și abonați-vă la canalul nostru. Ne vedem pe eBlog Auto. La revedere!